Bună ziua la toată lumea, am revenit așa o culoare care n-am mai purtat niciodată. Deci nu cred că am purtat așa ceva. Este o culoare, este un maiuț așa, făcut de doamna coritoreasă. E larg, frumos, la mâneci, nu mă încurcă cu nimic, dar este treaba că tot îmi este frig. Aici la mine în casă, ce se întâmplă? E dezastru. De ce e dezastru? Toate mobilele, uitați ce mâncare băiatul ăsta. Și nu mai e că mai avem carne de aia. Dar cine nu mănâncă aici? Ea le dă la noi ca să nu mai mănâncă ea, că e rău. Dar cine nu mai mănâncă? Nici nu pot să mănânc nici alin din cărnăriile. Facem altceva, avem o mâncare de cartofi, o varză albă trebuia să iau. Facem varză albă cu carne. Și mi-au creat toate mobilele de dimineața, au început. Vedeți că plouă. Frumos, liniștit. Nici cutiile astea nu le-am putut să scoatem în stradă pentru că le fărâmă câini. Vedem și le găsesc, le-am pun pe lungul, un colț, măcar. Dar am zis să vă spun și vouă ce s-a mai întâmplat. Aseară pe la 1:30 au venit, a fost cu patroana Ursu, Mihaela, Georgiana, eu am rămas cu copii, cu fetele. A fost la urgență. A zis că să mănâncă nesărat, nu are nimic altceva, pastilele care ia tratamentul e bun, dar să mănâncă mai nesărat, că ea nu și-a făcut să insulina de vreo câteva zile, era încurcată cu botezul și... Și acum tot așa e, nu? Am ieșit așa. Dar văd că a făcut ciorbă. A trimis și ciorbă, o să vă arăt. Mi-au creat toate mobilele lor de sus, mobilă cum era de mult. L-a desfăcut băiatul ăla și cu Ilie. Le-au creat sus într-o cameră acolo unde aveam să facem bucătărie. Le-au pus sus, trebuie să le monteze. După aia mă duc eu să le șterg, să vedem cum o să vină, să chicesc bibileurile lui patroana, că Leo a zis că nu mai trăi niciun bibileu, să le aruncă. Așa știe ea. Să le aruncă. Uite, mi-a trimis ea mâncare, de apucință. Să aruncă alea, să nu mă vrea să vadă nimic. Și aruncă zestrea. Așa că eu am zis, de ce? Dacă e casa goală, nu mi-au bunit-o ei. Să le duc acolo, că și așa e camerile goale acum. Să le pun acolo. Uitați ce e, cu cartof, cu carne. Dar n-au avut și de viață. O să pun. Ei, da. Foarte bine dată. E bun. Aici mai am niște macarone de seară. Am fost în oraș, am fost de-am luat pe Alex la școală. Alex s-a dus la școală și ies la 1:50. Aproape 2 acum. Ce faci, Dani? Hai salută prietenii mei. Salutare. Îți place de fanii mele? Da. Îi iubești? Da, pe toți. Și pe ai mei, și pe a mamă, și pe bravo, pe toți. Bravo, Dani. Am luat Alex, ursul acum nu mai are primit. Și am luat-o și pe mama de acasă, am dus-o până în oraș, să-și încarce telefonul, nu mai avea minute credit. Am dus-o acasă, pe unii să mă duc, unii să mergem cu plouă. Și am zis să vin acasă, să gătesc ceva, da? Și dată încerc să dau la copii ciorbă de asta de cartofi, că mult mai bună și sănătoasă, să mănânce tot. Alin, să vedem ce vrea și ei. Am scos carne. Hai să vă arăt așa ce am scos. Să fie carne deghețată. V-am lăsat așa. Aici am o lipioare de pui, acolo este carne de porc, acolo este cârna. Vai de capul nostru, cum e!
N-am apucat să-i dau asta jos. Da, o să-i dau de lucru cu mâna. Și Leonara. Bună! Bună dimineața! Acum e dimineața. Leonara stă mult noapte. Ce să mai zic? Stă foarte mult. Trebuie să-i schimbăm neapărat programul. Leonardo. Știu că le prăjesc carne cu nata, cum mă ce să facem o salată. Nu cred că o să gătesc, dar ce vor toți să mă fac tot acum. Vreau să fac o mâncare de cartofi, am de gând cu cărniță de ea proaspătă sau varză de albă. Da. Avem o să mâncare. Ce mai aducem? Niște brânză și niște roșii. Brânză de oaie. Sigur. Nu miroase oaie, nu știu. A. Ne-a zis Georgiana cum tot face. Păi, dar tot în aici vine să mănânce. Apoi și eu și ciorbă tot. O să bag eu verdeață în ciorbă. Să-i punem niște verdeață la ciorbița asta, că arată bine. Dar eu sunt mai înghețată. Avem aici, să aruncăm niște mărași de ăștia în ciorbiță. Păi și veniți, ursul. Acum am pus la pe aici niște pâine și... Mă doare, doar am zis că mă doare brațile. Și mi se pare că am și niște noduri așa de mă doare pe os. Foarte că mă doare. Mi-am dat și cu cremă de reumatism, cu toate felurile. M-a distrus apa, mă băgam cu furtunul. Spălam curtea, spălam cu voare și iarna. Bobi! Bobiță! La lint acum, păi ne și mai certăm, dar ne împăcăm repede. Ai ceva pus acolo? S-a învățat de tot Leonardo să stea mult. Și așa că trebuie să facem ceva, că nu-i bine. Ai, s-a trezit de la ora 6. De la ora 6. Vrea să ducă de la 6 la școală. Mi-a zis, păi ăla nu-i nimeni acolo. Și porta închisă. A, mai stat, dar tot l-a dus de vreme. Era foarte grăbit să ducă. Băgă și un pic de leuștean și curițe de la leuștean, așa. A să dea miros la ciorbiță. Eu nu mănânc orice brânză. Nu pot. Să mănânc o brânză să-mi placă. Nu... Pentru că nu știu de care e. Nu știu de unde a venit brânza aia. Mănânc o singură brânză, numai aia aici am băgat eu la macarană. Și să fie de oaie. Dar vreau să iau tocătorul al mare. Se vede așa că sunt, mi-am pus ceva și pentru... Am așa ca o centură, ceva, pentru ca să stau mai dreaptă, că nu mai mă doară spatele, coastele, mă doară toate oasele. Și o mai țin așa până fac treabă pe mine. Mă ține mai bine, așa dreaptă, nu mai e cocoșată. La frații, nu știu ce am. Apa care spăla, apa rece, de la izofor, știți cum e de rece, poate aveți așa ceva. Am spălat atunci covoarele, cum era foarte multe și ce vreau să mă ajung atunci, acum. Atunci nu aveam nimic, dar m-am luat acum. Mamă, ce miroasă.
ce miroase de bine în ciorba asta de cartofi, o să fie mai bun. Că îmi dau de gând, am zis că nu plouă, să mă turbine peste tot și la partea, să dau cu herbicid și în curte, dar acum iar plouă, dacă eu dau cu de ăla, înseamnă că spală tot, nu fac nimic. Hai să vă arăt cum arată ciorba asta acum. Nu e bine că o prins la votă, iar am luat prin lungitorul. Vedeți cum e? Îi dă alt aspect, alt gust, alt miros. Așa, mă spun că... Ne-a trimis... Uai de mine, ce curcan era ăsta. Uriaș. Și un pic de rânză. Și purcel. Și aripă. Vă spun e, dar cred că ar trebui într-o tapă băgate. La cuptor încălzite. Eu așa zice. Pentru că reci, mai le dau un pic de sare. O să le bag să le încălzesc. Mamă, ce tușește și Alin. Mai puțin. Îmi caut tava. Spălată, pentru că am spălat-o aseară și pusase macaronile și n-avea loc și după aia am golit și am făcut improvizații. Am pus un cratiță macaronului. Mamă, Doamne, și mai avem. Mai luăm și din nașta și tot. O să-i dau sare, un pic de ulei. Așa, începem cu purcelul, urechea. A trimis patron la mâncare. Este revenit? Asta, brânză de oaie, cred că e. Ia de la mătrede. A trimis o oală de ciorbă foarte bună cu cartofi, am băgat eu vegeațele un șan. Ia de la botez, să mâncăm o lună de la botez. Dar m-am gândit să le bag la tavă, să le mai fix, să le încălzesc. După la tavă. Am prăjit așa, mai merge. Uite, n-am prăjit, mai dăm la băieții aia care lucrează. El a trimis toate aceia mie, Doamne, ce să ne îmbolnăvim? Le prăjesc în continente, dăm la băieții. Dacă vrem și ursul, poate mă mănânc și eu, că nu. E carne de abun asta la frigider, n-a stat să strice, nu-i stricat. De la purceluș. Ai, mă. Uitați ce mai plecat la botez ce aveam. De este așa. Nu mai mult. Ai. Prăjim și cu felul ăsta. El mai are sare. Băi, am dat o puțin. Da, mai bun. Bă, ce mai aveți? Ha? Ce mai aveți? Cârnați proaspăt. Mă, ce aveți? Că avem și noi mâncare. Ia, arată la prieteni ce ne-au zis. Fogă cu jământura. Acum le prăjim. Aha. Și trebuiau măi prăjite.
Să las, ca de obicei, mie nu sunt așa. Îți mă rugă. Tu le-ai preparat. Patroana. Așa că patroana are și bucătar. Foarte sărat. Eu am fost când, dar nu sunt așa ei mei. Am fost foarte puțin în sare la mine. Cum poți să le mănânci așa? Îți mă rugă. Și ea mănâncă de alea și de aia eu. Și carnea din gălească care au făcut, au făcut-o mărugă. Totul este sărat, sărat. Au băgat să nu se strică carnea. Să nu se strice. S-a prins și iar acazul. La întâi le aprindem așa. Cu șervețel. Doamne, dacă mănânc o bucată de aia de cârnat, vă dați seama cât apă beau. E prea de tot. Trebuie să bei bidoane întregi de apă, într-una. Și să pregătesc farfurii. Să punem un farfurii la ăla aia, pentru că ea n-a zis o facă acum. O fac cu ei, știu unde este, în veci. Nu mai încălzim. Dar nu încălzesc, acum am să pun tot la masă, să mă încălzim în lume. Astea ce mai rămas, le bag într-o pungă la congelator, e destul ce-am pus. Nu știu. Așa că vă mulțumim pentru că trebuie telefonul la cineva. Vă mulțumim, ia pupați prietenii, fanile, ia pupați. Și nu mă văd. Vă mulțumim mult și vă dorim o zi frumoasă, plăcută și multă sănătate să aveți. Pa, pa!